Bună seara, putem să zicem că râdeți cu un ochi și cu celălalt plânge sau Da, e foarte greu să exprim acum sentimentele. În primul rând, așa cum am spus la flash înainte de meci, face parte din viața noastră a antrenorilor. Este clar că nu a fost ușor, dar așa cum am zis, important este că noi ne-am atins obiectivul, am venit aici să câștigăm puncte, punct. Mă bucur foarte mult pentru cele 3 puncte, mă bucur foarte mult pentru un joc solid, pot spune eu, dar a rămas bucuria, îi felicit pe băieți, dar noi să știți că trebuie să rămânem modești, să rămânem la fel de atenți la toate detaliile, pentru că mai sunt etape, mai sunt multe puncte puse în joc și avem nevoie să acumulăm și să ne salvăm de la retrogradare. Aceasta este adevărata față a voluntariului? Eu zic că putem mai mult. Eu totdeauna se poate mai mult. Mă bucur că băieții au înțeles ceea ce le cer eu. Ce le-ați cerut astăzi? Că acum ne puteți spune și ei ne-au spus că da, le-ați dezvăluit multe secrete. Sunt multe lucruri și n-aș vrea să spun aici din fair play pentru echipa la care eu am lucrat până de curând. Petrolul este și va fi echipa pe care eu o respect și voi respecta foarte mult în tot ceea ce fac. Nu vreau să intru prea mult în detalii, pentru că sunt lucruri pe care... Dar le-ați speculat, da, punctele, da, slabe. Lucruri, exact, sunt lucruri pe care eu în pregătirea jocului le-am spus. Mă bucur că le-am interpretat bine, dar așa cum am spus, vreau să ne bucurăm, să se bucure băieții, dar rămânem în continuare cu atenție foarte mare, pentru că sunt etape și sunt puncte foarte multe puse în joc. Credeți că cei de la Petrolul vă regretă în acest moment? Nu știu, n-am pun să spun lucrul ăsta, nu știu, chiar nu vreau să mă gândesc la lucrul ăsta. Nu vreau. Dar nu v-ați gândit în niciun moment la revanșă? Nu există. Am spus-o, nu am resentimente și profit de faptul ăsta să le mulțumesc celor care au avut încredere în mine, membrilor fondatori, și cu această ocazie vreau să-i urez la mulți ani domnului Mircea Dridea. A fost unul dintre oamenii care m-a dorit aici la echipă și m-a susținut. Membrilor fondatori, am spus, oamenilor care au fost atunci în momentul ăla și au ales președintelui clubului Tudor, pentru că... Dar sunteți foarte emoționat. Da, sunt emoționat, pentru că... Nu știu, nu e ușor. Și vreau să vă spun că am plecat imediat după bancă, Peluza Latină mi-a strigat numele și vreau să le mulțumesc lor, Peluzei Latine, Peluzei Ileoană. Am simțit din partea lor în toată această perioadă un suport incredibil. Le mulțumesc foarte mult și așa cum mi-au spus și ei când am plecat de aici, mi-am câștigat respectul și asta e foarte important. Dar ce sentimente vă încearcă când o vedeți pe Petrolul în această situație? Petrolul, eu singur, va ieși din această situație. Formează un grup foarte bun, îl știu foarte bine. Sunt lucruri pe care ei știu și eu știu să le gestioneze. Nu vreau să intru în detalii, dar ca și grup, Petrolul Ploiești este o echipă bună, o echipă cu jucători pe care eu îi știu foarte bine și sunt sigur că ei vor trece pentru această perioadă și vor avea parte de victorii, pentru că au nevoie de acest lucru și ei. Mulțumesc! Să rămân.